Vă descriu acum una dintre lecții pe care am susținut-o împreună cu elevii clasei a 9-a. Este vorba despre lecția numere, o lecție care vrea să fie mai degrabă o lecție de recapitulare. Lecția, prin conținutul ei, este un punct de pornire în studiul unității de învățare mulțimi. După această lecție, elevii vor lucra cu caracteristici ale numerelor, cu modul, cu parte întreagă, cu parte decimală, vor face operații cu mulțimi de numere, deci este doar începutul. În cadrul acestei lecții am folosit un text, textul are lungimea de 2 pagini A4, care provine din cartea lui Ian Stewart, Numerele Naturii. E un text din capitolul al 3-lea, referitor la apariția numerelor. Cartea lui Ian Stewart este o carte care nu se adresează neapărat matematicienilor, ci se adresează oricui vrea să învețe despre matematică, fără a avea nevoie de cunoștințe foarte solide despre matematică. Elevii au putut citi textul destul de ușor și să-l și înțeleagă, pentru că nu a avut neapărat un limbaj specific manualului de matematică. În cadrul acestei activități, strategia pe care am folosit-o a fost strategia Sinelg. Elevii au citit cele 2 pagini din capitolul al 3-lea al cărții, marcând cu semne pe marginea textului informația pe care o știau, o informație confuză, informații despre care ar fi dorit să afle mai multe sau informații care contrazic ceea ce ei știau. A fost o modalitate de lectură a textului care i-a sprijinit în monitorizarea înțelegerii textului și au fost plăcut surprinși de această strategie. La finalul orei, câțiva dintre ei mi-au și spus că ei cu siguranță vor învăța mult mai ușor acasă la orice disciplină, la istorie, la geografie, folosind această strategie de lectură a textului. După ce elevii au citit textul, am avut niște discuții în grup referitoare la paragrafele pe care le-au marcat cu semnul minus, respectiv cu semnul întrebării. Și ceea ce a urmat a fost să încercăm să găsim răspunsuri la aceste informații, adică să ne clarificăm ceea ce am vrea să știm folosind informația din text, dar acolo unde nu a fost posibil, evident, elevii au căutat pentru ora următoare informații din alte surse pentru a găsi răspunsuri la întrebările respective. Activitatea s-a încheiat cu un eseu de 5 minute. În eseul de 5 minute, elevii au avut de explicat de ce descoperirea faptului că radical din 2 nu este un număr rațional a produs o mare tristețe grecilor antici. În textul cărții, propoziția din text apare în felul următor: grecii antici, de pildă, au descoperit spre marea lor tristețe că radical din 2 nu poate fi reprezentat exact printr-o fracție. Elevii au început să scrie în timpul orei acest eseu de 5 minute, după care, ca extindere, au avut de găsit informații, de căutat și găsit informații relevante despre Hipasos, despre povestea lui Hipasos, și apoi să revizuiască textul pe care l-au scris în timpul orei, integrând informațiile găsite în eseu. Lecția a oferit elevilor o experiență de învățare bogată, atât din perspectiva învățării matematicii, pentru că și-au repetat tipurile de numere, care este forma lor, care este relația de incluziune între mulțimile de numere naturale, întregi, raționale și reale, cât și din perspectivă culturală.
Povestea numerelor din perspectivă istorică a umanizat matematica și i-a sprijinit pe elevi să înțeleagă că de fapt matematica a fost descoperită de oameni pentru a-i sprijini în activitățile zilnice pe care le desfășoară. În eseul pe care l-au scris, elevii au explicat tristețea, supărarea grecilor antici atunci când au descoperit că numărul radical din 2 nu este un număr rațional, asociind descoperirea numerelor raționale cu suferința de a nu reuși sau de a fi umilit în public. 14 elevi au avut această justificare în eseul pe care l-au scris. După ce am citit toate eseurile, am discutat cu elevii despre ce ne poate provoca supărare sau tristețe în cadrul orelor de matematică. Am ajuns să discutăm despre anxietatea legată de matematică și pentru elevii de la școala noastră, care sunt niște elevi foarte competitivi, această discuție a avut mare sens, pentru că nu întotdeauna reușim să facem tot ceea ce ne propunem.